Spitalul Municipal Sfinții Cosma și Damian din Rădăuți a revenit la calitate de unitate spitalicească non-COVID. Purtătorul de cuvânt de la Spitalul Rădăuțean, medicul primar neurolog Mihaela Bejinariu, a precizat că revenirea s-a făcut de luni, 6 decembrie, și că de la această dată activitatea revine la cursul și condițiile în care s-au desfășurat până la desemnarea ca spital COVID. Începând de astăzi, 6 decembrie 2021, spitalul din Rădăuți este spital non-COVID. A fost redat pacienților care au afecțiuni acute și nu sunt COVID pozitiv. Au rămas 30 de locuri pentru pacienții care vor fi găsiți COVID pozitiv la testare, pentru că trebuie să vă spunem, chiar dacă trendul cazurilor este în descreștere, trebuie să fim vigilenți, pentru că ați văzut și dumneavoastră, la nivel mondial se așteaptă un nou val și atunci e bine să fim pregătiți, să fim prudenți, să ne testăm. Credem că cel mai important lucru care se poate face acum este testarea, după cum ați observat, și copiii sunt testați. Așa că, începând de astăzi, vă puteți adresa spitalului nostru. Atât cei care vor veni cu ambulanța se vor opri, așa cum erau obișnuiți, în triajul spitalului Rădăuți, cât și cei care se adresează serviciului de urgență pentru afecțiuni apărute acut în ultimele 24 de ore și care le pun viața în pericol. A fost o perioadă grea pentru toți. Credem că dacă vom fi vigilenți și vom păstra regulile care se impun, distanțarea, masca și testarea, lucrurile vor fi poate mai bine decât în valurile anterioare, pentru că deja am învățat multe lucruri și cred eu că din ceea ce învățăm trebuie să știm că nu e nevoie să repetăm greșelile făcute anterior. Așadar, vă așteptăm dacă aveți probleme la Spitalul Rădăuți. Luna decembrie, în general, este o lună mai tihnită decât restul anului, în care oamenii se apropie unii de alții cu ocazia sărbătorilor de iarnă, vine Moș Nicolae, vine Moș Crăciun și atunci rugămintea noastră a tuturor este să fiți prudenți, să vă adresați celor din spital atunci când aveți o problemă și vi se pare că problema aia nu puteți rezolva și nu așteptați foarte mult acasă. Testați-vă, pentru că este bine să vă testați, în primul rând pentru dumneavoastră, dacă sunteți purtător sănătos, chiar dacă urmează o carantină de 2 săptămâni, îi protejați pe cei din jurul dumneavoastră. E bine să vă testați copiii, pentru că ei sunt foarte fericiți în această perioadă că merg la școală și atunci, dacă unul dintre ei este pozitiv, este bine să stea acasă și este bine să știm lucrul acesta. După cum ați fost informați, lunea și joia au fost date aceste teste care este bine să le facem copiilor noștri pentru a nu-i expune nici pe ei, nici pe cei din jurul lor și cu speranța că lucrurile vor fi mult mai simple pentru noi în viitorul apropiat, vă doresc să fiți sănătoși!